Bună seara, domnilor și domnilor, și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Provite. Numele meu este Iuliu Cocus și voi fi gazda dumneavoastră din această seară. În această seară urmează să abordăm subiectul chirurgiei vasculare, iar alături de mine l-am pe domnul șef de lucrări universitar, dr. Adrian Mureșan. Bună seara, domnule doctor, și mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Bună seara, mulțumesc frumos de invitație, oricând cu cea mai mare plăcere. Domnule doctor, haideți să începem un pic cu câteva cuvinte introductive. Ce înseamnă chirurgia vasculară și care este istoria chirurgiei vasculare în Târgu Mureș? Chirurgia vasculară este, de fapt, o chirurgie a arterelor și a venelor, care până mai de mult era apanajul unei chirurgii generale și o chirurgie cardiovasculară. Adică până mai de mult, până în 91-92, nu exista o chirurgie vasculară strict care să se ocupe numai de vase de periferie, mai ales în adevăratul sens al cuvântului. Deci, până în 91-92, chirurgia vasculară era împreună cu chirurgia cardiovasculară. Nu erau chirurgi, strict chirurgi vasculari periferici, erau chirurgi cardiovasculari care se ocupau și de chirurgia vasculară periferică. Trebuie menționat faptul că această chirurgie vasculară periferică, se zice periferică, pentru că interesează vasele de calibru mare și mijlociu și mic, de sub diafragm, deci chirurgia vasculară periferică, sau la nivelul carotidelor, la nivelul regiunii cervicale anterioare. Atât vasele arteriale cât și venele. Venele mai ales pentru înfrumusețare, pentru patologia vasculară a varicelor, arterele mai ales pentru bărbați care sunt veșnicii fumători, înrăiții fumători cu probleme de mers, de alergat și așa mai departe. Acum, chirurgia vasculară, ca și chirurgie de sine stătătoare, ca și o secție aparte, este înființată clar de numai de anul trecut, din 1 octombrie. Până acum funcționam ca o secție, ca un compartiment în cadrul clinicii chirurgie 1 în Târgu Mureș. Un compartiment de 12 paturi, acum avem o secție de 25 de paturi. Ca și număr de medici, am fost inițial 3 medici, acum suntem 5 medici, avem în linie de gardă, suntem deschiși și putem efectua orice fel de intervenție chirurgicală, atât în urgențe cât și în condiții de programare. Trebuie menționat că deservim o are foarte mare în area 7, zona 7 centru din Transilvania, în care primim bolnavi atât de la Alba, Bistrița, inclusiv Cluj, nu mai spun Covasna, Harghita, cu o gardă 24 de ore din 24 de ore. Ca și alt istoric, putem să spunem că principiile chirurgiei vasculare în Târgu Mureș au fost, bineînțeles, trebuie să recunoașteți, a fost Institutul Inimii, cu domnul profesor Deac, după aceea domnul conferențial Liphard, domnul asistent Făgărășanu. Sunt mulți oameni care au pus umărul la clădirea acestei specialități speciale, chirurgia vasculară periferică. Care sunt principalele patologii din spectrul chirurgiei vasculare? În principal, 90% noi ne ocupăm de boala arterială periferică. Zic boala arterială periferică, în nomenclatorul actual se numește, în nomenclatorul european este boala arterială periferică, deci BAP. Anterior era ateropatia cronic-obiterantă a membrelor inferioare sau ateroscleroza periferică. Aceasta este principalul domeniu în care ne desfășurăm noi activitatea, deci boala arterială periferică, afecțiunea vaselor mari, mijlocii și mici, cum am zis, și cel de-al doilea obiect de activitate este patologia vasculară venoasă, respectiv patologia varicelor periferice, trombozele venoase profunde și superficiale într-o mai mică măsură. Bineînțeles că această patologie cuprinde și patologia cerebrovasculară prin afecțiunea arteriilor carotide, respectiv arteriilor de la nivelul subclaviei, a arteriilor vertebrale,
care sunt într-adevăr mai puțin, mai rare, dar din ce în ce mai prezente în patologia și în operațiile noastre, pentru că au apărut noi metode de diagnostic și tratament, atât endovascular cât și deschis. Diagnosticul este foarte important pentru că noile aparaturi și tehnici de diagnostic ne ajută foarte mult în descoperirea precoce a acestor afecțiuni vasculare. Cea mai frecventă afecțiune vasculară periferică, boala arterială periferică, sunt stenozele de artere de la nivelul membrelor inferioare, în maxim 80%, apoi urmează afecțiunile aortei abdominale, în 20-30%, și apoi celelalte afecțiuni de la nivelul carotidelor și membrelor superioare. Deci cel mai frecvent afecțiunile le avem la nivelul membrelor inferioare cu stenoze ocluzive sau subocluzive de artere femorale superficiale sau poplitee sau infrageniculare. Celelalte sunt, v-am spus că puțin mai rare. Anvergura operațiilor este în funcție de patologia fiecărui bolnav. Pentru că ați menționat cele mai frecvente patologii, când trebuie pacientul să se prezinte la medic? Care sunt principalele simptome sau semne? Sunt nenumăroase simptome. Acum pot să vă spun că foarte mulți bolnavi, înainte de a ajunge la un chirurg vascular periferic, au fost fie la un dermatolog, fie la un ortoped, pentru că simptomatologia se suprapune și de multe ori o simptomatologie ale unor afecțiuni osoase sau dermatologice ascund o afecțiune vasculară. Deci de multe ori am avut pacienți care au venit cu dureri în șold, au fost la ortopedie și au făcut la neurochirurgie și au făcut tot felul de analize, RMN-uri, radiografii și li s-a spus că ba e o coxartoză, ba e o hernie de disc. Nu este nicio surpriză că se pot suprapune aceste două afecțiuni sau trei afecțiuni, dar obligatoriu trebuie făcut și un examen vascular periferic, pentru că o absență de puls periferic sugerează aceleași dureri ca și într-o hernie de disc, ca și o lombosciatică, iar la nivelul tegumentelor, foarte multe defecte tegumentare care se adresează apoi dermatologiei, de multe ori au coafectare arterială sau venoasă. Degeaba te duci la dermatologie dacă factorul principal este arterial sau venos, nu se poate repara decât în concordanță cu încrucișarea celor două tratamente, atât arterial și venos prin chirurgie vasculară, cât și dermatologic. Având în vedere că suntem în secolul 21 și chiar dumneavoastră ați menționat metode noi de diagnostic și metode inovative, ca să le spunem așa, care sunt aceste metode inovative de diagnostic și de tratament în domeniul chirurgiei vasculare? Să vă spun cinstit, noi am început încă de prin 2001-2002 să introducem angiografii selective care, bineînțeles, trebuie să menționez că lucrăm împreună cu cei de la radiologie intervențională. Sunt două discipline care nu pot să trăiască una fără alta, pentru că ei ne ajută în diagnostic, de multe ori și în tratament, pentru că pot să facă niște stenturi, pot să facă niște angioplastii cu balon, pot să facă chiar și embolizări de tumori, de tot felul de anevrisme cerebrale sau chiar periferice. Aceste metode noi, de exemplu, noi cred că am fost primii din țară care am făcut tromboembolectomii carotidiene în anestezie locală și în plex, asta a fost în 2010, cu toate că alții au zis că au fost primii, să știți că noi am fost primii din toată țara, după un curs de vreo 2 săptămâni în Germania. Deci bolnavul în anestezie locală și cu un plex, puteam povesti cu el și rezolvam afecțiunea carotidiană. În aceeași perioadă, tot cu sprijinul celor de la radiologie intervențională, am făcut
practic embolizări de tumori de tract digestiv. Eu am avut și o lucrare de doctorat cu emboliile, cu tratamentul endovascular al tumorilor gastrice, cu chemoembolizare. Deci, pe parcurs au apărut noi metode care vizau în principal diagnosticul pozitiv. Deci, un diagnostic foarte sigur, plus că din 2000, cred că din 2012-13 am avut norocul să se achiziționeze un nou angiograf foarte performant, care și acum funcționează. Și atunci, bineînțeles că noi putem să depistăm mult mai repede afecțiunea vasculară periferică și împreună cu radiologii intervenționiști stabilim conduita terapeutică ulterioară. Întotdeauna această colaborare a dat roade. O stenoză mică, bineînțeles că o face radiologul intervenționist, o stenoză mai mare facem noi diferite operații, bypass-uri sau trombembolectomii sau trombendarterectomii. Deci, angiograf nou, ecograf nou de ultimă generație, cu care putem să efectuăm ecografii intraoperatorii, să vedem fluxul vascular restabilit postoperator. Plus, trebuie să menționez și colaborarea cu cei de la neurologie, care orice bolnav cu afecțiune la nivelul carotidelor, inițial se internează la neurologie, se investigează, se pune pe linia de putire, cum s-ar zice, și după aceea se transferă la noi pentru a se efectua tratamentul chirurgical. Deci și acolo tratamentele neurologice au evoluat foarte mult, pentru că inițial toți eram cu antiagregante și anticoagulante, așa, acum sunt multe alte medicamente care au mult mai multe efecte benefice. Ca și intervenții chirurgicale, noi am început cu clasicele bypass-uri, ulterior am ajuns să fim cei mai buni din țară la o metodă mai inovativă cu trombendarterectomie cu ring dissector, avem peste 800 de cazuri. Este un tratament care practic îi mai oferă șansă bolnavului. De obicei, bypass-urile se fac cu venă, safenă, cu proteze. Aceasta implică scoaterea numai a plăcii de aterom, vasul rămâne al bolnavului, urmând ca infecțiile postoperatorii și complicațiile să fie mult reduse. Plus îi mai oferă o șansă bolnavului, dacă cumva se înfundă, poți să-i faci un bypass cu safenă și dacă chiar se înfundă și safena, poți să-i faci un bypass cu proteză. Odată cu apariția și a angiografiilor și a angioCT-ului, cu modernizarea angioCT-ului, acum adresabilitatea este din ce în ce mai mare și avem surpriza ca anual să fie în jur de 20 de cazuri de anevrisme de aortă sau rupte sau trombozate. Pe o arie de 7-8 județe avem 20 de anevrisme. Înainte, cred că se depistau 1 sau 2 pe an. Acum avem 20, peste 20, care, din punct de vedere al chirurgiei vasculare, este, să zicem, vârful operațiilor vasculare. Pentru că dacă prinzi un anevrism de aortă, atunci înseamnă, și rezolvi, înseamnă că ești chirurg vascular. Dacă nu poți să rezolvi, atunci înseamnă că mai ai de așteptat un pic. Este marea dramă abdominală, cu mortalitate peste 90% în toată lumea. Pentru că prevenția în zilele noastre de multe ori devine mai importantă decât, ca să zic așa, tratamentul, vă invit în a doua parte a emisiunii noastre să vorbim un pic despre prevenția bolilor vasculare. În primul rând, aș vrea să ne spuneți care sunt persoanele cele mai pasibile de a dezvolta patologii care ulterior să necesite intervenții din partea chirurgiei vasculare. Pe primul loc se situează fumătorii. Deci, clar, apariția bolilor vasculare periferice este mult mai frecventă la cei care fumează
și mai ales la cei care fumează din tinerețe. Multă lume rămâne surprinsă, dar sunt bolnavi care, dacă îi întrebăm de când fumează, ei zic de la vârsta de 12-13 ani și acum câți ani aveți? 35-36. Deci este o mare dramă și când începi să le explici că s-ar putea să rămână fără mâini, fără picioare, răspunsul este, asta este. Ce să vă spun? Afectarea este în principal la sexul masculin. Raportul femei-bărbați este de 3 bărbați la o femeie, deci un 25% femei, 75% bărbați. La cei care, pe lângă fumat, mai consumă și alte alimente cu full colesterol și lipide și grăsimi, și mai putem spune că majoritatea cazurilor sunt în decada de vârstă 60-70 de ani. Acum zicem că la 60-70 de ani sex masculin, fumători, dar aceste boli și afecțiuni ale arterelor pot să apară chiar și la nefumători, dar cu un regim de viață și alimentar care să fie bazat mult pe lipide, pe colesterol și pe acizi grași. Veți rămâne surprinși că de multe ori apar bunicuțe, să le zicem așa, la 70 de ani, nefumătoare, care în viața lor n-au mâncat decât bio de acasă, de la dânsele. Când le spunem că au asemenea probleme, zice, nu există, nu cred în așa ceva. Dar asta este. Plus că și obezitatea influențează în mod negativ apariția bolii. Deci fumători, bărbați, 60-70 de ani. Da, pentru că ne-ați expus prototipul, ca să zic așa, pacientului care poate suferi astfel de boli. Aș vrea să vorbim puțin despre prevenția lor. Ok, trebuie să stopăm fumatul, dar cu siguranță există și alți pași pe care îi putem face noi ca oameni pentru a preveni apariția lor chiar din timp. Da, bineînțeles, primul factor, fumatul, abandonarea fumatului. Acum putem să zicem că sunt mulți care trăiesc în mediul în care toată lumea fumează și fumatul pasiv are o influență mai micuță, dar influențează și fumatul pasiv. Fumatul, regimul alimentar, care practic să conțină mai puține lipide, colesterol puțin, acizi grași puțini și cel mai important este, din partea mea și din punctul meu de vedere, mișcarea. Educația fizică și sport, cum se zicea când eram noi elevi, este un factor pozitiv pentru a menține vasele noastre într-o condiție fiziologică bună. Nu o să vedeți foarte mulți sportivi de performanță care să facă boală arterială periferică. Acum, cinstit vorbind, dacă apare, să zicem, un sportiv, sigur, acela a fost și fumător. Și efortul fizic, deci regimul alimentar și apelarea la un medic cât de repede posibil la apariția primelor simptome. Dacă ar fi să concluzionăm aceste sfaturi pe care dumneavoastră ni le-ați oferit și să transmitem telespectatorilor sumar 3 mari sfaturi pentru prevenție, care ar fi acestea? Fumat, alimentație, sport. Da, din păcate, mișcarea în zilele noastre devine din ce în ce mai puțină și... Da, din păcate. Da. În toate sferele văd că este recomandată mișcarea și renunțarea la fumat, că fumatul văd că afectează din ce în ce mai multe persoane, datorită fumatului, din ce în ce mai multe persoane dezvoltă diverse patologii. Domnule doctor, vă mulțumesc că ați acceptat invitația noastră din această seară și vă mai așteptăm cu cel mai mare drag și pe alte subiecte. Mulțumesc frumos, oricând cu cea mai mare plăcere. Doamnelor și domnilor, aceasta a fost emisiunea din această seară. Vă dorim o seară extraordinară.